Dacă ar fi să fiți extraordinar de sincer cu privire la motivul pentru care nu v-ați cumpărat încă o mașină electrică, care ar fi principalul motiv pe care l-ați invoca în comentarii? Chiar vă las să scrieți acum jos în secțiunea de comentarii care ar fi primul motiv pentru care voi încă nu ați achiziționat sau pentru care nu vă interesează mașinile electrice. Și acum eu o să încerc să ghicesc care va fi motivul principal. Pentru că acum 2-3 ani, dacă întrebai chestia asta, multă lume ți-ar fi spus autonomia. Domnule, dacă nu are minim 500 de km autonomie, eu nu vreau. Ulterior s-a trecut la borna de 1000 de km, care e atinsă în momentul de față de câteva mașini. Dar cred că cel mai important motiv la sfârșitul zilei este prețul. Pentru că, fiind o tehnologie nouă, încă în fază incipientă, deși existau mașini electrice și acum 100 de ani, unii dintre voi nu sunteți conștienți de faptul că tehnologia nouă costă. Și da, mașinile electrice au niște prețuri un pic mai mari în momentul de față. Stați că nu vreau să vă arăt mașina lângă care sunt acum. Dar ce o să vă prezint astăzi este una dintre mașinile care își propune să schimbe chestia asta. Ați tot auzit de mașina electrică de 25.000 de euro. Elon Musk vorbește de Tesla Model 2, dar deocamdată n-am văzut nici măcar o schiță de la mântuitorul nostru până acum. Ei bine, alți producători eu iau înainte și astăzi vom vorbi despre mașina din spatele meu. Suntem la Frankfurt și vedem în premieră Kia EV3. Și înainte să trecem la mașina asta, trebuie să vorbim puțin de spațiul în care se dezvoltă acest model în acest moment. Pentru că acum nu foarte mult timp v-am mai arătat o mașină de dimensiuni similare cu aceasta, lansată la Paris. Se numea Renault Symbioz și da, nu era electrică, dar ce am vrut să subliniez este spațiul în care se lansează din ce în ce mai multe mașini. Acum ați văzut, Renault are 6 mașini în segmentul compact, iar la conferința de presă de astăzi, dinainte de prezentarea acestei mașini, am aflat că și Kia țintește foarte mult segmentul compact. De ce? Pentru că acesta este cel mai disputat în acest moment în lume. Și este cel mai disputat pentru că lumea caută mașini de dimensiunile astea. Nici prea mari, nici prea mici, de multe ori cu gardă la sol ceva mai înaltă ca să nu aibă probleme în exploatare și pentru prima oară anul trecut în Europa cel mai vândut segment a fost segmentul C. Și de aici încolo o să vedem o ofensivă uriașă în acest segment din partea producătorilor auto. Iar Kia începe ofensiva în segmentul C al mașinilor electrice cu acest model, cu EV3. O mașină care își propune să fie fratele lui Niro, dar nu să-l înlocuiască, pentru că Niro are câteva avantaje. Este construit pe o platformă modulară termică și poți să-l cumperi și cu motor termic, poți să-l cumperi și hibrid, poți să-l cumperi și electric. Haideți să vedem ce ne propune EV3. Iată-l în toată splendoarea lui. Și vă spuneam, este un model din segmentul C, adică o mașină care va concura cu modele precum Volkswagen ID3, Cupra Born, Renault Megane E-Tech, Volvo EX30 sau Smart #1. Are o lungime de 4,3 metri, dar asta nu este cea mai importantă dimensiune la această mașină. Cea mai importantă este distanța dintre axe, numită colocvial și ampatament, care are 2,68 metri lungime. Și ăsta este un ampatament similar cu ce vezi pe Kia Sportage. Kia Sportage care e mai lungă decât mașina asta cu vreo 20 de centimetri. Și de ce se poate face chestia asta? Pentru că EV3 este construit pe platforma eGMP sau eGMP, platforma electrică modulară a celor de la Hyundai Kia. Asta le permite să împingă axele foarte aproape de marginile mașinii și să ofere un ampatament foarte lung. Și bineînțeles, în podea vom avea bateria. Înainte să trecem la specificațiile tehnice, însă, hai să ne uităm puțin la design. Dacă veți spune că seamănă cu EV9, să știți că nu este o coincidență, este absolut normal. Va exista și un EV5 între EV3 și EV9, cum există și EV6 și vor avea design similar. EV6 a fost modelul de început, să spunem, prototipul pe partea electrică a celor de la Hyundai Kia. O mașină care a câștigat Car of the Year în 2022, la un an după lansare, a câștigat World Performance Car of the Year, apoi am avut EV9 care a câștigat anul acesta, mașina anului și așa mai departe.
Ei bine, EV3 își propune să fie intrarea în gamă pe parte de electrice pentru producătorul sud-corean și mașina va fi făcută în Coreea de Sud inițial și apoi va fi produsă și în Europa la o dată ulterioară, nu s-a spus exact când. Dar vorbind de design, da, seamănă foarte mult cu EV9 și este prima mașină de la Kia care are formă de boat tail, adică partea frontală este mai lată decât cea din spate. Din motivul este foarte simplu, pentru a îmbunătăți coeficientul de rezistență la înaintare, care pe această mașină este 0,267. Și filozofia de design a celor de la Kia în ultimii ani s-a axat pe motoul Opposites United, adică trebuie să găsești forme care să fie diferite și totuși să le îmbini armonios. Cum e, de exemplu, zona aceasta de pe lateral, unde vedeți, avem zone ample curbate și linii drepte care le frâng, astfel încât să nu pară mașina super masivă. Personal, când o vezi în realitate, vă spun că pare mai mare decât ai crede din poze. Mi se pare că arată bine, îmi plac foarte mult aceste jante. Mașina pe care o vedeți aici este nivel de echipare GT Line. Jantele sunt pe 19 și au anvelope speciale pentru mașini electrice cu spumă pe interior să le facă cât mai silențioase. Uitați cum este integrat mânerul aici în stâlpul C. Da? Aici avem un element decorativ care unește partea din față cu partea din spate, mâner la nivelul ușii și în spate avem niște blocuri optice subțiri montate foarte interesant pe verticală, da? Și care urmează în pașii creați deja de către Kia EV9. Da? Aici, repet, avem modelul GT Line, adică în partea de jos aici o să avem niște ornamente din plastic lucios. Nu știu cum o să reziste acest plastic lucios de-a lungul timpului, trebuie să recunosc chestia asta, dar presupun că mașina va fi ok. Hai să vedem cum stă pe partea de practicalitate, înainte să trecem la interior. Portbagajul 460 de litri, dar nu în poziția asta, podeaua asta este dublă și vedeți că avem foarte mult spațiu aici de desubt de depozitare, iar dacă pliezi banchetele spate ai 1250 de litri de stocare. Mai mult decât atât, în partea din față avem și un frunk de 25 de litri unde poți să pui cablurile de încărcare, ceea ce e bine pentru că portul de încărcare este aici. Și dacă tot am menționat portul de încărcare, trebuie să vă spun că poți să încarci mașina asta cu 100 sau 128 de kWh. Asta în funcție de bateria pe care o alegi, pentru că Kia EV3 este disponibilă cu două dimensiuni pentru baterie, ambele poziționate în podea. Una mare de 81,4 kWh, util bineînțeles, și una mică de 56, dacă nu greșesc. Chiar autonomia declarată a mașinii este de între 400 de kilometri pentru bateria mică și 560 pentru bateria mare în ciclu combinat. Indiferent de bateria pe care o alegi, vei avea mașina disponibilă doar cu tracțiune față cu 204 cai putere. Atât. Interesant este că, deși platforma eGMP este la 800 de volți, mașina are o platformă pe 400 în acest caz. Deci poate fi și la 400 și la 800 de volți. M-am spus, timpul de încărcare va fi de aproximativ 30 de minute, indiferent de baterie, pentru că dacă ai bateria mică vei avea o putere maximă de încărcare de aproximativ 100 de kW, iar pe bateria mare vei avea 128 de kW, care compensează cumva pentru acest lucru. Și știu că unii dintre voi veți interesa și de asta. Accelerația până la 100 de km/h este de 7,4 secunde pentru versiunea cu baterie mai mică, pentru că e mai ușoară, respectiv 7,7 pentru cea cu baterie mare. Mi se pare absolut incredibil faptul că pe o mașină atât de mică poți să-ți cumperi o baterie de peste 80 de kWh. Cu siguranță cea mai importantă întrebare legată de această mașină, având în vedere faptul că cei de la Kia ne-au spus că ar trebui să fie de ajuns pentru o familie, adică n-ai nevoie de mașina asta plus încă una pentru deplasări mai lungi și așa mai departe, va fi legată de spațiul interior. V-am spus deja de acest mâner, da? Îți permite să intri în mașină și v-am spus deja de faptul că
Printre rivalii acestei mașini se găsesc Renault Megane E-Tech, așa cum au spus chiar cei de la Kia, dar din punctul meu de vedere cel mai important rival al acestei mașini este Volvo EX30, pe care vi l-am prezentat anul acesta în vreo câteva ipostaze deja. Ei, și aici se va da duelul. Vă spuneam, apartamentul este la fel ca la un Kia Sportage, deci spațiul interior ar trebui să fie îndestulător. Haideți să vorbim mai întâi de cum se simt materialele și aici avem plastic. Important de menționat e faptul că în tot interiorul găsești undeva la 28,5 kg de plastic reciclat. În diferite forme și din diferite surse, da? Și îl vei găsi aici pe panoul ușii care este moale. Și deși plasticul este reciclat, se simte bine la atingere, vopseaua este non-toxică pentru mânere și pentru toate decorațiunile din jur. Da, aici avem material moale, pielea o să fie sintetică din poliuretan, butonul pentru încălzirea scaunelor aici și spațiul de depozitare. Aici se simte cel mai ieftin plasticul, dar mi se pare că e în limita segmentului. Avem sistemul audio Harman Kardon, o noutate. De fapt, toată mașina e o noutate și așa arată mașina de aici, de la prezentarea, de la premiera mondială din Frankfurt. Haideți să vedem cât loc avem. Da? Și spațiu destul. Mult mai mult decât în Volvo EX30. Asta pot să vă zic. Hai să vedem cum stăm cu spațiul și în zona capului. Ating foarte puțin aici plafonul. Eu am 1,84, dar un trunchi un pic mai, să zicem, înalt decât a majorității oamenilor de 1,84, depinde foarte mult de configurația ta. Da, ating plafonul, dar la picioare am loc și podeaua este complet plată grație bateriei din ea. Și în stilul clasic Hyundai Kia deja, de fapt Kia, avem acest contur aici din care poți să-ți atârni sacoul. Avem material textil, iarăși ăsta provenit din surse reciclate. Cineva mi-a pornit încălzirea în scaun ca un fel de glumă. Guri de ventilație, spațiu de depozitare și deja tradiționalul port de încărcare USB Type-C aici în scaunele din spate și avem și o trapă destul de generoasă. Și așa arată planșa de bord a noului EV3 și dacă vă pare cunoscută, este absolut normal pentru că seamănă, la fel ca exteriorul, cu fratele, cu nava Amiral, dacă vreți, EV9. Și o să trecem în față și o să vă explic mai multe despre noul EV3 și de ce seamănă cu fratele său. Accesul se face cu ajutorul acestui mâner. Îmi plac oglinzile, sunt destul de mari și cred că o să-ți oferă o vizibilitate foarte bună. Hai să vedem cum stau materialele în partea din față. Îmi place faptul că, cel puțin pe acest model, nivel de echipare GT Line, panoul fețelor ușilor, panourile fețelor de uși sunt de aceeași calitate, da? Deci aici avem iarăși un plastic moale, la fel și în spate, nu se face discriminare între pasageri și aici, în zona aceasta, avem controlul multor funcții, da? Scaune încălzite, ventilate, volan încălzit și memoriile scaunelor. Foarte, foarte tare. Materialele, să știți că se simt bine la atingere, repet, doar zona aceasta are un plastic ceva mai neprietenos. Aici iarăși avem material textil și lumini ambientale. Și așa arată scaunele, iarăși inspirate de EV9, cu această combinație de piele sintetică în două culori și îmi plac foarte mult tetierele care au această plasă foarte confortabilă, exact la fel ca la EV9 și controlul scaunului, pentru că e un scaun electric, se face de aici. Iată, ne ajuns și la bord. Iată cât de bine arată acest volan. Mi se pare că are un design genial, cu aceste spițe care par separate de butucul central, dar e doar o iluzie optică. Butoanele sunt configurate cam în stilul clasic Hyundai Kia, da? Aici ai modurile de condus foarte tare. Aici avem o cameră cu infraroșu care se vede pe filmare, nu se vede cu ochiul liber, care supraveghează fața, pentru a se asigura că ești atent la drum. Și ce avem aici? Avem o planșă de bord în mai multe straturi, așa cum ne-a explicat designerul acestei mașini ceva mai devreme. O planșă de bord care iarăși e făcută cu materiale reciclate și nu e doar pentru a economisi costuri. Soluția asta este adoptată și pentru a reduce amprenta de dioxid de carbon foarte mult. Și dacă vrei să vezi tot de unde provine, de pe mașina asta, ce materiale s-au folosit, de unde provin și așa mai departe, ai un QR code acolo care te trimite la o pagină web care îți explică toate lucrurile. Ia uitați cum arată butoanele pentru climatizare, temperatură, da, mod. Climatizarea este pe două zone și aici avem o zonă cu butoane sensibile la atingere, care iarăși îmi place foarte, foarte mult și mi-aduce aminte de EV9. Porturi USB Type-C cu dublu rol aici, nicio problemă. Încărcare wireless aici, suport pentru pahare, da?
Și cheia, chiar și cheia seamănă cu cea de pe EV9. Mă grăbesc pentru că nu am foarte mult timp la dispoziție cu mașina, dar aici avem funcția cea mai importantă despre care s-a vorbit destul de mult la conferința de presă. Schimbătorul de viteze este aici, da? Deci nu este nicăieri, stați așa, este fix ca cel de pe EV9, nu este nicăieri în această zonă. Aici avem butoane pentru diferite funcții ale mașinii, autohold, cameră, funcție de parcare, senzor de parcare și downhill assist. Dar aici avem o tabletă, să-i spunem, un suport reglabil, da, extensibil, care îți permite, conform designului interior, să pui un laptop aici, să lucrezi, să mănânci, să faci foarte multe chestii. E destul de solidă, iar în spatele ei avem o cotieră reglabilă. Da? Îmi place foarte mult implementare și materialul se simte bine la atingere, iarăși și el provenit din materiale reciclate. Butonul de volum îmi place foarte mult cum a fost integrat aici, foarte tare. Și pe planșa de bord avem două ecrane de 17,3 inch care au o rezoluție foarte bună și ele sunt preluate de pe EV9. În mijloc avem tot așa un ecran pentru climatizare, cum v-am arătat și pe EV9, da? Și cam așa arată sistemul de infotainment, care puteți să observați că se mișcă foarte bine, funcțiile funcționează perfect, da? Avem meniul pentru EV charging și așa mai departe. Acum, pe lângă modul în care se mișcă, acum meniul acesta îl știți, dar EV3 o să aibă câteva chestii noi, o să aibă teme care pot fi inspirate de filmele Marvel, pot fi inspirate de Star Wars și așa mai departe, foarte multe chestii. Bineînțeles, mașina are o cartelă SIM la bord care aduce conectivitate la bordul ei, poți să faci streaming direct de la bordul ei și așa mai departe, poți să instalezi aplicații, update-uri over the air. Și ce am uitat să vă spun înainte să ne urcăm în mașină este faptul că acum poți să folosești telefonul pentru accesul la mașină. Bine, asta puteai să faci și înainte. Cu ultra wideband poți să folosești telefonul pe post de cheie și acesta va funcționa și dacă ți se termină bateria la telefon, da? Deci, pentru cei care erau îngrijorați, bă, dacă se termină bateria la telefon și nu mai poți să urcă mașină, nu este o problemă. Și nu se termină lucrurile aici. Noul EV3 vine cu câteva update-uri importante pe partea de soft. Acum o să ai un calculator pentru călătoria ta care se adaptează din mers. De exemplu, v-am spus la foarte multe clipuri și la clipul cu EV9 v-am spus că tu poți să bagi o destinație în sistemul de navigație. Acesta calculează cam pe unde ar trebui să oprești și câte minute și îți face așa un traseu în funcție de stațiile pe care le știi. Ei, pe EV3 acest sistem este dus la un nivel mai sus, adică mașina observă în timp real dacă se modifică parametrii călătoriei tale, da? Câtă încărcare mai e mașină, consum, autonomie rămasă și așa mai departe. Observă dacă se modifică și face schimbări în timp real. Pe lângă asta, mașina are și asistenți de rulare de nivel 2, Smart Adaptive Cruise Control, care îi permit mașinii să adapteze viteza în funcție de indicatoarele de viteză din jurul tău, da? Deci va adopta o nouă limită de viteză în funcție de zona în care te afli. În curbe, iarăși, va scădea automat viteza, te va ajuta să faci depășiri. Dacă ești pe autostradă, Highway Driving Assistant e la un alt nivel, adică ce va trebui să faci tu este să apeși pe semnalizare, iar apoi mașina o să înceapă să vireze ușor, tu trebuie doar să ții mâna pe volan. Și apropo, detecția pentru atenția ta se face cu ajutorul camerei, dar și cu ajutorul unor senzori din volan. Deci nu mai trebuie să miști de volan ca mașina să știe că ești atent. Când îți apare afișajul pe ecran, știți, care spune fii atent la drum, ține mâna pe volan, trebuie doar să-l atingi, pentru că acum este sensibil la atingere. Și toate aceste funcții vin pe EV3, deci va fi o mașină cu foarte, foarte multă tehnologie la bord. Bineînțeles, asta va avea și un preț. Și din păcate, deși clipul acesta a început ca un fel de laudă a celor de la Kia, mai ales pe partea de preț, pentru că ne așteptam să aflăm niște informații interesante despre mașină pe partea asta, deocamdată nu știm ce preț va avea. Asta este ceea ce o va defini, ce va face din EV3 un model de succes sau nu. Știm doar faptul că producția mașinii o să înceapă la sfârșitul verii și primele modele vor fi livrate până în toamnă. Știm faptul că pentru Kia, Europa reprezintă aproape 20% din vânzările la nivel global. Știm faptul că pentru Kia, piața europeană va reprezenta aproximativ 30% din vânzările de mașini electrice, deci o piață foarte importantă pentru Kia. Și asta înseamnă că probabil prețurile vor fi foarte competitive. Cât exact, nu știm.
Se zvonește că în jurul la 35.000 de euro. Ceea ce o poziționează foarte aproape de ceea ce consider eu a fi rivalul ei principal, Volvo EX30. Față de EX30, mașina asta are câteva avantaje, cum ar fi spațiu suplimentar la interior și posibil o baterie mai mare și o autonomie mai mare. Asta urmează să vedem când o să o testăm. Cea cu o baterie de 81,4 kWh va fi un record breaker dacă are un preț sub 40.000 de euro. Baterie de 80 de kWh pe o mașină de sub 40.000 de euro este o performanță în sine. Apoi trebuie să vedem cum va performa mașina asta. Asta o să observăm pe viitor. Eu zic că dacă prețul ei o să fie 35.000 de euro sau mai puțin, preț de pornire pentru bateria mică și pentru bateria mare sub 40.000 de euro, mașina asta va deveni mașina poporului. Ca să vă faceți o idee, în momentul de față avem Volvo EX30 care începe de la 38.500 de euro. Avem Volkswagen ID3 și Cupra Born care au prețuri similare undeva la 44.000 de euro preț de pornire cu baterie de 58 de kWh, da, și puteri similare. Renault Megane iarăși undeva pe la 34.000 de euro, undeva pe acolo, dar e o mașină mai mică decât asta, cu baterie considerabil mai mică și cu mai puțină putere. Smart Hashtag One încă n-a ajuns în România. Astea sunt rivalele listate de cei de la Kia. Mai avem Renault Scenic, din punctul meu de vedere s-ar putea să fie un rival foarte potent pentru mașina asta, așa că lucrurile vor evolua foarte interesant. Și bătălia începe să se încingă în acest segment, cel mai dorit segment, da, segmentul C de hatch, crossover. Nici nu i-aș spune SUV acestei mașini, pentru că nu mi se pare că e, în ciuda gărzii la sol ceva mai ridicată, da? Bun, acestea fiind spuse, repet, n-am foarte mult timp, trebuie să închei aici. Ce părere aveți voi despre această mașină? Cum vi se pare noul Kia EV3? V-ar interesa să vă luați una dacă ar avea prețul corect? Să spunem că e 35.000 de euro, corabla ajunge la 30.000 de euro. Vi se pare un raport bun? Gândiți-vă așa, un Duster 3 ajunge aproape 30.000 de euro. Și n-ai 204 cai și toată tehnologia și finisajele de pe mașina asta. Aștept părerea voastră în comentarii, să-mi spuneți ce preț v-ar atrage pe voi, cum vi se pare mașina per total ca pachet complet. Și bineînțeles, când o să ajungă în țară, o să-i facem o prezentare completă așa cum merită. Până atunci ne mulțumim cu atât, mulțumim celor de la Kia că ne-au invitat la Frankfurt să o vedem în premieră mondială. Nimic din tot ce vedeți aici nu ar fi posibil fără ajutorul vostru, fără susținerea voastră, fără faptul că vă uitați la mine. Pentru asta mă înclin, vă mulțumesc și vă invit să dați subscribe. Până data viitoare, ceau!